Dacă în urmă cu 4 ani, adolescenți fiind, pășeau cu emoție pe poarta Colegiului Național Mihai Eminescu, astăzi, absolvenții claselor a 12-a au pășit pe treptele liceului, siguri pe ei și încrezători în viitor. Totul sub privirile mândre ale părinților și profesorilor, dar și ale colegilor mai mici care i-au aplaudat. Festivitatea de absolvire s-a ținut în amfiteatrul colegiului, unde elevii s-au bucurat de premiile obținute, dar și de cuvintele frumoase adresate de colegi, profesori și invitați. Felicitări! Felicitări, dragi absolvenți! Ați ajuns în această zi deosebit de frumoasă pentru voi, pentru toți. Așa cum spunea domnul director, va rămâne undeva în coșul amintirilor voastre, alături de foarte multe alte zile în care v-ați bucurat, de multe alte zile în care probabil v-ați întristat, dar pe toate le veți primi după ani și ani și le veți privi cu drag. Vă felicit pe voi, absolvenții Colegiului Eminescu. Vreau să vă spun că mai ascult și eu părerile elevilor și profesorilor de prin județ și am înțeles că la Colegiul Eminescu sunt cele mai frumoase și deștepte fete. Sunt cei mai arătoși și deștepți băieți. Un moment plin de emoții a fost desemnarea șefei de promoție. În fața colegilor, aceasta a afirmat că anii de liceu au fost poate cei mai frumoși din viața ei. Domnule director, este momentul să consacrăm șeful promoției 2015, Maria Mirea. Momentul culminant al evenimentului l-a constituit aruncarea tocilor, gest care semnifică zborul pe care liceenii și-l iau către viață.